Bună ziua, mă numesc Daria și astăzi vă voi arăta cum să vă gestionați timpul. Gestionarea timpului ca elev nu este una ușoară, deoarece petrecând 5 ore în școală, trebuie ca restul să fie împărțite foarte eficient. Primul pas într-o gestionare eficientă este setarea listei de priorități. Prioritățile sunt niște obiective care sunt foarte importante pentru noi. Ele pot fi pe termen lung sau pe termen scurt. Pe termen scurt pot fi să înveți, de exemplu, pentru un test, să faci o schiță pentru desen sau să repeți la un anumit instrument. Iar pe termen lung pot însemna să înveți o limbă nouă sau să înveți să cânți la un nou instrument. Pentru prioritățile pe termen scurt, este ideal să folosiți o diagramă precum aceasta. Eu nu o mai fac de fiecare dată, însă întotdeauna o am în minte. Se bazează pe importanță și urgență. Pentru a vizualiza mai bine, am împărțit-o în 4 cadrane, însă nu este obligatoriu. În cadranul din dreapta sus se află ce este important și este și urgent. Este foarte important să le facem pe acestea primele, pentru că sunt prioritățile noastre. Ele pot însemna să învățăm pentru un test sau să ne facem temele, de exemplu. În cadranul din stânga sus avem ce este important, însă nu este foarte urgent. Aceste lucruri trebuie planificate. Ele pot însemna să îmi fac ghiozdanul sau să citesc pentru lista de lecturi. Ce este neimportant, dar este urgent, trebuie făcut de cele mai multe ori ca o activitate mai ușoară între cele mai complicate. Asta poate însemna să fac o planșă pentru desen sau să pregătesc un cântec pentru muzică. Ce este neimportant și nu este nici urgent, trebuie să ocupe cât mai puțin timp. Asta înseamnă de obicei să verificăm rețelele de socializare sau să ne uităm la televizor. După ce am separat activitățile, putem să trecem la planificare. Puteți să faceți această planificare pe un post-it, sub forma unei liste de făcut, sau, după cum folosesc eu, un bullet journal. Voi vorbi despre conceptul de bullet journal în videoclipul următor. Este o agendă, dar mult mai flexibilă. În această agendă, eu îmi pot planifica o zi sau o săptămână. Pentru planificare este ideal să aloci jumătate de oră dimineața, deoarece atunci este cel mai prielnic timp pentru această activitate, plus că vei avea planul de lucru. Dacă după ce ți-ai făcut lista de priorități nu-ți găsești motivația să te ridici din pat și să faci ce ți-ai propus, am o veste proastă. Motivația nu există. Motivația nu există deoarece creierul nostru nu va încerca niciodată să ne conducă în mod deliberat spre o activitate pe care o consideră primejdioasă sau stresantă. Eu folosesc o regulă numită regula de 5 secunde. După ce ai numărat descrescători de la 5 la 0, pornești și faci activitatea pe care ți-ai propus-o. Astfel, creierul nu are timp să te oprească. Altă metodă este să faci activitatea pe care ți-ai propus-o timp de 3 minute. Astfel, activitatea va părea mai puțin stresantă, iar după 3 minute pare mai greu să renunți la aceasta. Când intri într-o stare de muncă, este mult mai greu să te întorci la cea de pauză pe care ai avut-o înainte. Dacă totuși nu funcționează, poți să mai aștepți 5 minute și apoi să reîncerci.
Voi vorbi acum puțin despre munca profundă. Această muncă profundă înseamnă una care îți solicită creierul sau aduce informație nouă către aceasta. De exemplu, să rezolvi o problemă mai grea la matematică, să citești o carte, să rezolvi o problemă la fizică pe care nu ai mai întâlnit-o până acum. Înseamnă orice fel de informație sau activitate nouă. Munca superficială, pe de altă parte, nu solicită creierul. Asta poate însemna să navigăm pe rețelele de socializare, să facem probleme pe care le știm deja pe de rost sau să învățăm mecanic o poezie. Pentru a ajuta cu ideile propuse în videoclip, vă voi arăta câteva aplicații. Una dintre ele este Loop. Această aplicație monitorizează obiceiurile pe care vrei să le faci. De exemplu, eu vreau să desenez în fiecare zi, măcar un desen. După ce am desenat, intru pe aplicație și verific activitatea respectivă pentru ziua respectivă. După o perioadă mai îndelungată, vei avea și niște statistici referitoare la diferitele obiceiuri. Altă aplicație care mie mi este de ajutor se numește Forest. De fiecare dată când plantezi un copăcel, trebuie să nu ieși din aplicație timp de câte minute ai ales. Eu lucrez în intervale de 25 de minute muncă și 5 minute pauză, intervalul Pomodoro, despre care voi lăsa un link în descriere. Dacă ieși de pe aplicație, micuțul copăcel care creștea în timp ce tu lucrai va muri. De asemenea, poți lua și pauze, cum o iau eu pe cea de 5 minute. Din nou, după mai mult timp de utilizare, vei avea și diferite statistici. Linkuri pentru aplicații vor fi în descriere. Este important să nu uităm nici de lucrurile care ne fac plăcere, chiar dacă nu ne aduc un beneficiu imediat. Precum am ilustrat cu acest citat, partea proastă e că timpul zboară, orice am face, dar partea bună este că noi suntem piloții, așa că faceți alegeri cât mai bune cu timpul vostru. Asta a fost tot. Dacă v-a plăcut, abonați-vă, apăsați pe clopoțel ca să fiți notificați, dați un like, comentați și eu vă mulțumesc pentru vizionare. La revedere!